mă apropii de tine mai mult atunci. Am chemat ajutorul meu ca să mă ajute cu tehnica punch. 22 de ani de școală. Am ajuns să... Înveți tehnica punch? Să umblu cu instrumente. Stai să luăm de la început atunci. Așa. Instrumentul de făcut... Vezi că se numește asta goblin? Da. Goblin cu tehnica punch. Mai întâi am prins aici inel în inel și... Asta a fost mai simpluță operațiunea. După asta au venit separat în plămâțe, zice, nu putea să fie de la început făcut așa. În sfârșit. Instrucțiune chiar și pentru asta, se înfiletează aici. Mm. Deși este de-a dreptul ciudat cum este exprimat în engleză. Știți voi cum scriu chinezii în engleză? Mm. Și în română, dacă vezi instrucțiuni în limba română, dar scrise de chinezi. Mm. Nu are niciun sens. Adică nu cine le traduce, habar n-are de fapt să în limba română sau în cazul ăsta engleză. Ce fac, de ce ți l-ai pus lipit în față? A. Telefonul. Sunt prea aproape? Nu, ca să te prim bine. Pasul 2. Așa. Trebuie să bagi acest lead device. Și sârma asta, eu o numesc lead device. Este instrumentul, aparatul de conducere, de îndrumare. Okay. Este liderul. Se bagă dinspre vârf încoace, probabil ca să tragi de acum înapoi încolo, știi? Da, da, da. După aia zice că să agăți ața, asta e pasul 3. Care ața ar fi? Oricare? Cea care este un fir, da? Asta de aici. Asta subțire, a? Da. Că am, asta zice că trebuie să o agăți aici ca să poți să o tragi acum, știi? Uh-huh. Acum o tragi. Am identificat că întâi începem cu culoarea asta. Ce elastic e asta? Și eu cum îl îndoi? Că mie că se sparge dacă e așa elastic, știi? Dacă trebuie... Nu stă pe loc ca să-l îndoi. Și eu cum fac, bă, doarele, că nu stă. Aici arată că ci că l-a îndoit, uite. Dar el fiind atât de elastic nu se îndoaie. Aproape. Dar tot a rămas un pic crăcănat. Sunt curios dacă mai iese înapoi cu dacă e crăcănat așa, nu? Mm. Aici probabil ca să legăm ața, să-i facem o chestie, un nod bun. Dar nu prea gros totuși, a? Auză, dacă n-aș face deloc și aș lăsa-o doar așa, s-o duce oare până în partea elaltă? Păi nu știu, să vedem. Așa. Apoi stai că s-a agățat ăsta, că dacă nu o să strânge, că e elastic. Chinezi deștepți. Bineînțeles că tot nu merge. Și cum fac? Că ăla nu stă sârma aia, știi? Că nu stă să o pliezi. Hai, agață-te, dă-i drumul acolo, desfă-te un pic, prinde-te un pic. Nu vrea să treacă, mami. E, păi ai înduit-o. Vedem până unde a ajuns. Nici măcar de asta n-a trecut. Aoleu, bă, dorele, bă. Mm. Se tot cumpăr chestii chinezești, mâncațăș. Sunt cele mai de calitate, ce-o fie asta? S-au lipit niște chestii de mine. L-am pus mâna așa cumva în pat, s-au luat după aia scame, știi? Scămuțe, da. Acolo așa zice că sunt doi, nu pe altfel cum prinzi, nu că nu stă? Da. Hai să o scoatem așa și punem după, sau nu vedem cum după. A, nu, o să fie complicat, ziceam că să-l prinde aici să-l trag, că o să iei mai ușor, după care să pun asta separat, dar nu, că trebuie și ăsta pus pe ață. Și o să fie aceeași problemă, că o găurică mică aici, dacă era mai mare, tu aveai un patent pe aici. Da. Adă patentul cu acea mâncață și că trebuie să-l strâng sârma asta. Stai că să pun o leacă pauză la filmare. Trebuie să o strâng rău ca să stea pliată. Să pun o leacă pauză la filmare. Uh-huh. Mm. Am adus și patentul. Uh-huh. Între timp ai mai studiat. Nu uită mai departe ce ciudățenie scrie acolo. Uh-huh. De bol, ha. Că s-a mai apropiat acum, dacă l-am mai strivit cu patentul, știi? Uh-huh. Ce ciudat, o sârmă care a trebuit să stea așa cum o așez, dar care de fapt e elastică. Și nu stă așa cum o așez. Chestii bine gândite. A, și dacă...
Până una alta, ca să nu-i fac nodul, o să încerc să pun așa, în două, cum ar fi, știi? Uite, Așa. și e pentru copăcel aici, da? Tulpina copăcelului. Ce tulpină, bă, dorele, că nici n-am asamblat asta încă. Oh. Și asta e așa că tu se intre. N-am trecut de pasul cu asamblarea. Intră, bă, în gaură. Problema asta am avut-o și în noaptea anunții. E, te-ai descurcat. Acest lead device nu intră așa ușor în gaură. Te-ai descurcat. Până la urmă intră, dar trebuie să o Ușor, potrivești cu auzi? mâna, știi? Ușor, așa, Da. delicat, E delicat. potrivită, da, delicat, cu răbdare, știi? Mai Da. încolo un pic, mai încolo, vezi tu unde merge, știi, aici e bine, da, mai împinge un pic de ață. Și întreb Mai, partenera, e da, bine? mai miști un pic, mai rotești, mai miști stânga-dreapta, sus-jos, ca să-și facă loc în ac. Da, da. Mai împingi un pic de ață, mai, tu Da. știi, tot așa, mai miști, mai împingi un pic, mai miști, mai miști un pic, așa, foarte puțin Și de o ață, întreb, știi? te doare, nu te doare? Adică nu o Da. bruschezi Da, te partenera. întreb dacă doare, că poate să se Păi, înțepe în ac, știi? da. Și A dacă... needle device. Da, dacă se înțeapă în ac, o doare și... Da, pormă țipă, zice, au, mă doare. Da. Ia să vedem. Tragem de lead device. Ia mă, tati, ai reușit? Uite-l aici. Așa. Ai reușit să scoți ața? Da. Ai, nu. Și noaptea nu ți-e până mai reușit, vezi dacă ai Păi, răbdare. păi da, dacă Și dacă umbli... ai instrumentul potrivit. Păi da, și Că nu... dacă nu e tare ca piatra, nu intră, știi? Da. Trebuie să fie făcut cum trebuie, ca să... Că nu poți să împingi o chestie moale într-o gaură, știi? Că se strânge, să... Da, și Așa. tu umbli delicat cu mine. Păi da. Păi... Trebuie cu răbdare. Păi da. Delicat. Nu mai poți să scot ața. Ba da. Bun. Deci ai reușit până la Deci urmă. aia a fost doar pentru asta, cât să putem să ajungem cu ața aici. Eu cred că putem să o fac direct în ac. Dacă o Uite. băgam în acul ăsta și îl treceam prin asta, că am văzut că intră prin asta. Intră acu? Da, intră acul prin interiorul ăsta. Uite, pentru tulpiniță Ei este. n-au scris nimic despre plasticul ăsta de aici, dar eu cred că s-ar trebui scos de aici. L-am scos afară. Păi atunci nu mai utilizez device-ul ăsta, o să utilizez doar acu ca să Da, pe treacă asta prin... nu e, doar pentru asta, ca să tragi ața. Asta acum ar trebui scos afară după câte... Aoleu, și... A, bă, da, am cum să-l scot. Bun, deci Ai să reușit? scoatem asta afară. Asta e prezervativul, știți? Nu se refolosește. Nu se folosește croșetat sau spălat sau... Trebuie să fie nou de fiecare dată. Acum zice că... Acest tac în care m-am înțepat... Oh. Am glumit. Ah. Deci că se intre din exterior spre interior. Cu ața târnând așa, să intri din exterior spre interior. Și eu îl bag pe gaura asta, dar ce? A, stai că n-am nimic gaura. Așa. L-am băgat, da, din interior spre exterior și trebuie să-l ținem cumva, nu știu. Am trecut așa, vezi? E o găurică în laterală și bage așa. Acum nu prea, nu se înțeleg, nu înțeleg. Treci cu ața. Unul din capete îl bagi în ac. Peste trei. Poftim? Asta e doar ca să iasă pe gaură ața. Tot așa e, doar o chestie de ajutătoare. Nu... De ce nu folosim tot sârmaia? Am crezut că folosește acul ăsta la ceva. A, deci ăla practic nu-l Asta nu, asta, folosesc, asta nu? amândouă sunt doar ca să montez ața aici. Eu așa înțeleg. E așa că trebuie băgat iar pe gaură. Opa. Stai că e o problemă, că nu trece tot. Fii atentă. Deci eu, după câte am înțeles, ăsta trebuia băgat aici pe găurica asta. După care să bagi ața în el și când trage înapoi să iasă ața pe exteriorul ăsta, știi? Problema este că acum nu trece cu totul dincolo. Și atunci cum? Vezi, el intră doar un piculeț, adică nu trece tot acum, numai vârful intră.
Dacă îi bag doar vârful aici, n-am făcut nimic. Cum a agățioața ca să o trag după aia așa? Mi-e trebuie ochiul. Că ăsta trage, știi? Ia să vedem, poate că nu este rotund, o fi oval și atunci în funcție de direcție. Văd că nu. Ok. Să folosim tot acest thread device. Era lung, lead. A trecut. Uite, tot lead device-ul ăsta ne salvează, se pare că. Dacă mai trece și înapoi, că. Păi ei făcut îndoitura aia. Înainte o fi trecut el, dar înapoi. Nici nu văd ce fac aici din cauza ației. Stața în Nu ochi. a trecut. A ieșit pe exterior, nu? Ia, trebuie să iasă tot pe găurică, uite așa. Hai că ai nimerit acum. Măi, trebuie umblat delicat, ce să mai... Așa, deci. Cu mânuși. Nu înțeleg la ce voiau să folosesc asta. Acușorul. Da. Că nu... Bine că mi-a arătat desenul final, adică ce vrea să facă, știi? Așa am înțeles unde trebuie să ajungă, așa, dacă mai bine mi-a arătat de la început, că era clar ce am de făcut, știi? De fapt, a arătat de la început, dar nu m-am uitat că te uiți de la 1, 2, 3, nu? Trebuia Corect. mai bine să pună direct desenul final, acel la început, la pasul 1, și să zic că asta trebuie să obții. Dacă te descurci singur, fă-o singur, dacă nu, urmează pașii, că era mai simplu, dacă mi-a arătat din start asta. Curăceala, cum te mai simți? Eh, n-a trecut încă de tot, dar... Mai bine. E aproape gata. Sunt așa urme, știi cum ar fi. Uite, asta este. Deci acum să nu scapi ața, că o iei de la început cu totul. Au luat ai tăi, ți-au luat și sirop. Deci vii cu ea din mijloc, da. Și iese pe lateral, așa, în exterior, vezi? Și acum, nu știu, probabil că pur și simplu face așa, sau ce? Da. Eu ți-am luat coldrexuț, ai tăi, ți-au luat sirop. Acum se face doar așa. E... Două femei au avut grijă de tine. Da. Și maică ta și eu. Toată lumea. Da. Ia, uite. Uite, poți să încerci să faci un pic aici. Și la... după aia poți să mai dai înapoi dacă stric ceva? Adică se poate reveni? Cred că se poate, nu? Nu știu, hai să vedem. A, bine, a, aici, aici. Ce trebuie să mergi exact pe aceste desenul ăsta? Păi și cum fac că nu intră? E sigur că cu ăsta se bagă sau se bagă cu ăsta mic? Dar dacă aș băga cu ăsta mic, atunci la ce mai trebuie asta, știi? Înseamnă că cu ăsta se bagă, probabil că trebuie forțat, adică nu e problemă, nu? Tu ce înțelegi? Ai mai făcut vreodată așa ceva? Nu, e prima dată. Nu știu să zic, că nu prea vrea să intre, adică parcă nu mi-ar veni să forțez materialul, știi? Deci până la urmă tot prin act trebuie trecut. Ăsta e gros? Dacă eu bag asta în material, o să rămână găuri în el. Tot prin act trebuie. Nu? Păi și dacă bag prin ac, mai exact cum vom... Eu cred că de la început trebuia băga prin ac și dacă ai zis că trece... Acu ce căbași pe lateral, așa... E, da, da, cum? Cu tot cu ață. Și cum coși mai exact? Că n-are sens, prea are sens. A trebuit să ne uităm la un video, poate cu cineva care face un goblin, ca să vedem care e mișcarea. Poate că nu trebuie să ne speriem. Uite, dăm aici undeva în exterior, unde da, nu contează. Da, în exterior. Poate că nu este așa. Așa. Nu știu, mi-e pare mare, adică am senzația că distrug materialul cu asta, știi? Uite da, cum a rămas. Și rămâne și gaură mare. Asta zic și uite, știu. Dacă faci direct cu ăsta, ce faci aici? Nu poți niciun caz, ăsta nu e un goblin. Ce am goblin aici? Nu. Să ne că mai e ceva ce nu... Da. Deși în desen asta arată. După ce ai băgat acul în lateral, desenul final arată că ața iese în exterior, vezi? Noi am făcut după desen, dar trebuie să ne mai uităm la un videoclip ceva. Uite la un video în care cineva face un goblin și vezi ce face. Probabil că asta trebuie, dar cum? Da, acum ce, acu intră la... Da. Da. Acu fi intrând el, dar atunci la ce mai trebuie asta, dacă noi coasem cu asta? De ce am mai montat asta? Într-adevăr, da. Da, uite-te și vezi care trebuie. Oricum, până aici trebuia făcut.
Deci asta ca să ajungi cu ața ieșită prin mijloc și în lateral, așa, asta e ceva care e, sigur trebuie făcut. Acum nu e clar, adică în momentul în care treci la treabă, știi? Ai văzut că și mașina de cusut a zis că o returnăm până când tot așa ne-am descurcat. Mergea mașina de cusut. N-a mai fost nevoie de retur. Funcționează. Eu cred că așa se face, mă, direct la gros. Direct ăsta gros? Dar că îți dă impresia acum că se vede urât, dar atunci când intrați, nu se mai văd astea, știi? Să-l întreb și pe Gemini dacă se bagă acu mic Da, cred că cel mai bine te uiți la un clip. sau Că și dacă da. vezi pe cineva făcând un goblin, probabil că o să facă și un zoom, că auzi și tu un clip în care arată de aproape ce face. Și o să Da. vezi dacă dă direct gaură cu asta Da. sau folosește la ceva această chestie. Ăsta nu înțeleg cum l-ai pune, că și dacă vreau să-l folosesc, mai exact ce fac cu el. Singura chestie utilă, deci asta niciun caz, că e vârful, ce se fac cu vârful, că nu se coase. Ăsta trebuie doar să intre și să iasă, nu în aceeași direcție. După câte Da, înțeleg eu. da, da, da. În Asta e practic, mișcarea, da. da. Nu va și pe spate și pe față, Nu, sau nu, numai nu, dintr-o nu. singură direcție, Exact, pașa. exact, da. Asta e Deci mișcarea. atunci vârful nu are ce sens, ar trebui să poate să-l băgăm cu spatele, așa cu ăsta. Și dacă facem asta, să zicem, presupunem că vrem să facem așa, atunci ce e ăsta? De ce nu trebuie ăsta, știi? Dacă noi am face cu acu, atunci instrumentul ăsta la ce mai folosește? Înseamnă că ăsta se face. Așa. Exact ca o mașină de cusut. La mașina de cusut tot așa vine o ață și trece cumva așa, prin laterală și acu când vine, practic doar intră și iese, nu? Și rămâne un pic de ață jos acolo. Exact asta e ca o mașină de cusut. Păi da, Deci asta e. intră, iese în aceeași direcție, face așa, practic. Și de fiecare dată când intră, ea împinge ața, dar când iese, nu mai trage toată ața înapoi. Un pic de ață rămâne acolo jos, ca o buclă, știi? Numai că mașina de cusut la bucla din spate îi mai face ceva ca să o agațe, să nu se desfacă la loc. Nu știu aici, dacă pe spate cred că nu-i faci nimic, știi? La mașina de cusut e suveica care te ajută. Să Păi ne da. uităm la un videoclip, că și... La ăsta cred că nu prinzi nimic pe spate. O să rămână așa bucle pe spate, nu? Sau ce? Ață. Da, trebuie să Deci, vedem. practic, bagi mult. Ia, hai să încercăm într-un loc. Deci, bagi mult. Trebuie băgat până la... Încearcă, încearcă, Probabil că da. trebuie băgat până la capăt, știi? Încearcă să vedem cum funcționează. Deci, bagi până la capăt, ca noaptea nunții, știi? Doamne, dacă o intră. Și acum, când scoți, trebuie să rămână niște ață acolo. Ia. A rămas? A rămas un pic, uite, o bucliță mică, O vezi? buburuză. Uite. A rămăsese un pic, știi? Și asta că tot am mai tras-o eu un pic înapoi după aia, știi? Dacă aș fi avut grijă mai mare... De fapt, dacă nu tot ceam deloc Auzi materialul... pe două, trei împunsături așa, pe lateral, ca să vedem cum merge. Da, dar fii atent că n-am băgat-o în următoare, a tras-o din prima. Deci n-am făcut nicio brânză, uite. Când am ridicat înapoi, s-a tras ața. No, ceva nu e bine, nu știu. N-am făcut niciodată așa ceva și nu mă pricep. Vezi la cineva care face într-un video și vezi cum face. Probabil că la ceva o folosi și prostia asta. Mai știi, poate că după ce trage o buclă de aia pe spate, vine asta. Adică Da. să ții bucla, știi? Deci tu bagi ața aici. Poate, mă gândesc că... Văd că iese, deci înseamnă că trebuie ținută cu ceva, înseamnă că acolo e ajutător. După ce ai făcut asta, probabil pe partea cealaltă, de aici, de undeva, acum, nu știu, poate o prinzi, o fixezi, o ții cumva cu acul ca să nu mai iasă înapoi ața, știi? Sau chiar vii cu ac, cu ață în partea asta și treci prin buclele alea, știi? Că faci o buclă, treci cu acul până ea cu ață din partea alta, exact ca la mașina de cusut. Faci o buclă, după aia treci cu una cu ață, ca ața aia care o treci tu cu ăsta, o să țină să nu se mai ridice buclele alea înapoi în sus. Da. Hai să Așa nu vedem. stau singure. Ai văzut că atunci când ridici, se ridică cu tot cu ață. O trage înapoi de acolo. Deci trebuie ceva să o țină acolo. Trebuie să ne uităm la un videoclip Da, că... deci tu practic acum o să fie o mașină de cusut. Da, da, Manuală. da. Exact asta face mașina de Da, da, cusut. E da. un ac sus care bagă și scoate. Exact Da. asta. Exact așa face. Are niște ață care Da, vine da, în da. ac și așa face. Face coboară ață, o ridică înapoi, coboară, adică numai că atunci când o coboară, ceva vine și prinde acolo de sub, intră, pac, știi?
Adică e ceva care opre... Sau nu, mi se pare că mașina e cu soț. Are două ațe, nu? Da, A, vezi, de-aia are două. are două, suveica și ața care... Da. Deci una vine așa, tac, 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 și cealaltă ață probabil că leagă pe dedesubt Da, ca să da, da, vine da, să da. înapoi, știi? Da. M-ai transformat în mașină de cusut. Eu mi-aduc aminte că De am fapt văzut... m-am transformat. Mi-aduc aminte că am văzut mașină de cusut care nu avea nevoie de două ațe, deci făcea buclă. Și după aceea doar mișca un pic materialul, bucla o lua într-o parte, știi? Că mișcându-l, se o curba, știi? Și exact cum o curba bucla într-o parte, după aia când venea cu trecea prin bucla anterioară, știi? Și făcea altă buclă, după aia mișcându-se, bucla aia se dădea într-o parte și când venea cu ea trecea prin ultima buclă și tot așa. Deci cumva propria lui buclă anterioară ținea următoarea buclă. Numai că asta cred că e periculos, pentru că ok, să ține, să zicem, da? Dar în momentul în care se rupe într-un punct, poate desface tot. Că cine mai ține? Dacă nu-s două ațe separate, dacă se desface într-o, după aia se desface aia, după care dacă se desfăcută aia exact în lanț, cum a mers și practic merge în sens invers, si? Desface următoarea, care dacă se desfăcută nu mai ține pe aia de dinainte, care se desface, care știi, așa, știi? De-aia probabil că nu se fac mașini, chiar dacă am văzut că se poate, totuși mașinile de cusut nu sunt făcute să lucreze cu o singură ață, pentru că dacă se rupe într-un punct, se desface tot. Ați mai văzut probabil haina la care dacă ți se o țică și faci așa de Da, ea, da, da, da. Se spică de pe tine, știi? Da. Deci de-aia făcute prost. Da. În mod normal trebuie făcută așa fel încât dacă se rupe într-un om, se desface tot, știi? Se deșiră, se deșiră. Să pice tot de pe tine, știi? Și atunci sunt două ațe. E una de sus și una de jos, cum avem noi la mașina de cusut. Și sunt două ațe separate, chiar dacă se rupe într-un loc, se desface un pic acolo local, până când se dă de prima înnăditură de aștept. Dar nu se mai desface mai departe. Nu cedează toată cusătura dintr-un singur punct. Dar să mă uit și pe YouTube să văd cum... Două ațe, poate că și asta la fel. Asta e ața 1 și cu asta cred că vii cu ața 2 pe spate. Dar uite-te și vezi. Mă, da, păi de asta că... Eu doar îmi imaginez aici, pentru că habar nu am. Că n-am făcut niciodată, n-am văzut pe nimeni niciodată. N-am văzut niciodată clipuri cu așa ceva. Deci doar mă gândesc logic ce ar putea să fie. Cum ar putea să fie. Încerc așa să determin ceva care să aibă un sens, știi, fără să cunosc de fapt. Păi da, de asta și vreau să cumpăr. Că am văzut că se face așa, știi? Da, da. Tehnica asta, așa. Da, da, ai văzut că se face așa, tehnica. E o tehnică de genul ăsta. Și adolescenții cunosc foarte bine, nu? Cum? Cine? Adolescenții. A, da. Noi toți, nu? Când am trecut prin adolescență, am învățat tehnica goblenului. Și da, noi foloseam alte materiale pentru goblenuri, dar presupun că toată lumea a făcut goblenuri în adolescență, nu? Da, da, da. Așa. Tot în afară de noi. Auzi, tot YouTube-ul ne salvează. Am auzit de la prieteni. Ei au făcut. Noi nu am făcut niciodată așa ceva. Cum să faci goblenuri? Goblen? Da. Noi ca adolescenți n-am făcut goblenuri niciodată. Da, tot YouTube-ul ne salvează, ce să mai, ca să ne uităm, să vedem. Da, e foarte ușor să înțelegi ceva atunci când vezi practic lucrul ăla făcut de cineva. Da, da. Ce faci, măi? Nu vorbesc cu păsările. Ce faci, măi?